Bună, sunt Ariana Luncanu și vă invit să ascultați Radio Ciufulici, un radio pentru cei mari și pentru cei mici. Aș vrea să-mi dai ce nu mai am, aș vrea să-mi dai un topogan, aș vrea să-mi cânti în miez de noapte și să-mi prinzi părul într-o parte. Citește-mi iară dintr-o carte. Cum te cheamă? Ariana Luncanu Maria, Și câți ani ai? 9 ani. Ce-ți place să faci cel mai mult? Cel mai mult îmi place să cânt. Cum ai descoperit pasiunea pentru cântat? Pasiunea pentru cântat am descoperit-o de la 2 ani. Ai participat la concursuri? Da. La Așchiuță, Neghiniță, Portativul Primăverii, Ritmul pe portativ și Viva Alegria și Stea printre stele. Cum te-ai simțit la concurs când ai fost pe scenă? Când am fost pe scenă la concurs, m-am simțit foarte bine alături de oameni. Și ce anume te-a făcut să te simți cel mai bine la concurs? Cel mai bine m-am simțit la concurs să îmi cânt oamenii. Super! Și premii ai luat? Da, am luat premiul întâi de 2 ori, am luat premiul 2, premiul 3 și mențiune. Care a fost rețeta ta de a reuși să iei aceste premii? Rețeta mea a fost coreografia Coreografia și cântatul, nu? și cântatul. Ce sfat le da adulților, părinților, bunicilor? Sfatul care l-am dat mamei mele este o să fiu curajoasă mereu. Dar copiilor, colegilor tăi de clasă, prietenilor tăi, le-ai dat vreun sfat? Nu? Nu. Tu ai auzit de Radio Ciufulici? Da. Da? Și l-asculti? Da. Am fost la Slăvinești. Ai fost la Savinandel, știi? Mhm. Unde se află Radio Ciufulici. Cine m-a făcut